E un meci special pentru toți. Na, e un meciu, poate pentru unii, meciu vieții, pentru carierei noastre care suntem mai tineri, de afirmare, pentru cei mai în vârstă să arate că nu și-au spus ultimul cuvânt. O să facem tot ce depinde de noi, să facem oamenii ăștia din oraș fericiți și cu ajutorul Dumnezeu să poate să aducem un sfert în sfârșit o echipă de Liga 1 la Slatina. Sper să înscrii împotriva echipei tale de suflet. Cred că ar fi visul împlinit, ar fi ceva extraordinar. Mi-aș dori foarte mult, dar important este să spăm bine, să câștige echipa și nu contează cine o să înscrie. Sperați să vină suporterii la București? Să da, îi așteptăm. Îi așteptăm și din câte am auzit, sunt... Avem șanse? Avem șanse. Dacă nu aveam șanse, nu mergeam. Pleacă de la 0-0 totul. Nu, sper să ne ia de sus, să... ca și cu cei cu Vaslui, terenul bun. Ce să zicem? Noi suntem încrezători, suntem neînviși. Era un mare avantaj, aveam publicul de partea noastră. Cred că acolo o să vină 3-4.000 maxim, aici era stadionul full, era stadionul clar.